Sunt Irina Candea, antrenor de șah, arbitru și jucător maestru FIDE. Propun acest curs de șah tuturor copiilor și doritorilor de a învăța un sport minunat, fascinant. Intrăm într-o lume a jocului, a unor împărății alb și negru, unde ne disputăm fiecare pătrățică cu măiestrie, cu abilitate și spontaneitate. Șahul ne oferă o mulțime de satisfacții, de bucurie și împlinire. Ne învață să construim pas cu pas plan și prin creativitate învățăm să învingem un adversar de multe ori redutabil. Vă invit să participați cu bucurie, să dăruiți din inimă atenție și timp pentru a învăța cât mai mult.